a mea, nu e a mea. De la mine. Iată, se vede? Aha. Mi-a intrat la ciorap, gata! Ma! Dezgroparea lui Opel Corsa. Ia păi, uite, asta aici. Mai mersi că mi le ții. Că nu se întâmplă nimic. Unde e lopat? Păi du-te mă, să-l întâi. Vrei mă hai te sus să-ți dau o pereche de pantaloni, mă. Am pantaloni de schi. N-are mă nimic, acum m-am mutat ce drept. De gău, ai jucat de zăpadă! Poate scad telefonul, alea. Mă duc să-i? Hai lopata, du-te și adu lopata.